începutul acestei săptămâni Festivalul Internațional al Dulciurilor de Iarnă, o acțiune care face parte din proiectul Comenius, Cufărul de Comori Culturale, vești bune din școala noastră, derulat de Școala Gimnazială Elf în perioada 2013-2015 prin programul Învățare pe toată durata vieții. Proiectul se desfășoară în parteneriat cu școli din Anglia, Finlanda, Franța, Letonia, Slovenia și Spania. Coordonatorul proiectului, Carmen Costina, ne oferă detalii. Proiectul își propune în principal să dezvolte copiilor din fiecare școală mândria și simțul de apartenență la comunitatea locală din punct de vedere cultural, istoric. Finalitatea proiectului va fi realizarea unor materiale de prezentare a comunității locale ca și destinație turistică, dar văzută din perspectiva copiilor și adresată copiilor. Intenția materialelor pe care le vor finaliza copiii este să-i îndemne pe copii să-și dorească să viziteze fiecare din zonele respective. Urmează ca în fiecare școală să fie pusă la punct această broșură de prezentare turistică a zonei din care provine fiecare școală și următoarea activitate va avea loc în aprilie în Finlanda. Obiectivul principal al acelei vizite va fi înțelegerea mai în profunzime a ceea ce face din Finlanda sistemul cel mai bun educațional din lume. Se pare că iau rezultate foarte bune la evaluări internaționale. Ne vom strădui să înțelegem de unde vine calitatea aceasta și ce putem prelua și în sistemele noastre. Pentru finalizarea proiectului urmează o nouă vizită în Slovenia, unde vor participa și copii și profesori din fiecare țară parteneră. În cadrul acelei vizite vor fi prezentate materialele finale realizate pe parcursul proiectului. De-a lungul proiectului au avut deja loc mai multe întâlniri. Prima a fost în Spania în octombrie 2013. Următoarea vizită a fost în decembrie 2013 în Anglia. Acolo au participat câte 2 profesori din fiecare școală parteneră care au fost formați pe metode de predare utilizând filozofia pentru copii. Următoarea vizită a fost în Franța în martie 2014. Acolo au participat și elevi, câte 2 din fiecare țară parteneră însoțiți de 2 profesori și în cadrul întâlnirii copiii au luat lecții despre cum se creează un film video de prezentare a zonei turistice. După acea întâlnire, în fiecare din școlile partenere s-a lucrat la finalizarea unui videoclip turistic de prezentare a zonei fiecarei școli, pe care copiii din fiecare țară l-au prezentat pe parcursul următoarei vizite, care a avut loc la noi în România, în Cluj-Napoca, în octombrie 2014. Tot în cadrul acelei vizite am avut un atelier în care au fost implicați profesorii și copiii vizitatori și din școala ELF, în care au învățat elemente esențiale de marketing. Atelierul a fost organizat cu sprijinul Facultății de Business din Cluj-Napoca, prin doamna Smaranda Cosma, care îi mulțumim foarte mult și a fost unul dintre momentele cele mai apreciate de copii. Iată un proiect foarte, foarte complex și în această săptămână a avut o activitate delicioasă, aș spune eu, aici la școala ELF. Am încercat de-a lungul vieții proiectului să implicăm și ceilalți copii în activitățile proiectului. Acțiunea cu Festivalul Dulciurilor de Iarnă a fost una dintre respectivele oportunități pentru copii. Fiecare țară parteneră a încărcat pe pagina web a proiectului rețete tradiționale din zona respectivă. Pe baza rețetelor încărcate pe site de fiecare țară parteneră, elevii noștri au pregătit acasă împreună cu părinții dulciuri. Fiecare clasă a avut repartizată câte o țară, iar la școală luni am avut un festival în care toți elevii din fiecare clasă au trecut pe la standurile de prezentare și au degustat bunătăți din toate țările. O altă acțiune a fost realizarea de poezii în stilul unui poet selectat. Lucian Blaga este poetul care a fost ales de elevii noștri din clasele gimnaziale și copiii din clasele 5-8 au realizat poezii în stilul lui Lucian Blaga, pe care le-au redactat în limba engleză și le-au ilustrat cu desene realizate tot de ei și acestea se află pe site-ul proiectului și sunt împărtășite cu colegii din celelalte țări care la rândul lor au realizat aceleași lucrări. Putem să amintim adresa de site www.treasurechestgoodnews.wordpress.com
www.cufărdecomori.com. În cuvinte românești este www.cufărdecomori.wordpress.com. Pe această adresă veți putea vedea fotografii și veți putea citi o sumedenie de informații despre toate activitățile derulate de-a lungul proiectului, iar în minutele următoare îi veți cunoaște pe câțiva din participanții la Festivalul Internațional al Dulciurilor de Iarnă. Fiți pregătiți pentru că veți auzi o mulțime de rețete. Sper că nu vă este foame. Tu ce prăjituri ai făcut? Turon. E o ciocolată din Spania. Cine te-a ajutat? Mama. Am prăjit alune și migdale la cuptor vreo un sfert de oră, după care le-am pus într-un prosop și le-am bătătorit cu ciocanul. Am pus ciocolata la topit, am frecat unt cu zahăr, pe urmă le-am amestecat pe toate și le-am pus în ceva forme de brioșe. Tu în ce clasă ești? Eu sunt în clasa a 3-a. Mă numesc Câmpeantea. Tu cine ești? Hana și am făcut sausage cakes. Este ca o prăjitură, dar nu este prăjitură, doar că în ea este un cârnaț și am avut nevoie de ulei, 3 ouă, făină, praf de copt și sare. Apoi le-am amestecat, le-am pus la cuptor și a ieșit și a fost foarte bună. Tu singur ai lucrat la această rețetă? Cu încă 2 prietene. Cum a fost să lucrezi în echipă? Bine. Nu v-ați certat că trebuie un pic mai mult praf de copt sau un pic mai multă sare? Fiecare a făcut câte o parte și ne-am descurcat. Tu ce ai lucrat? Niște prăjituri, Tu știi să faci deja prăjituri? cu un pic de ajutor. Cine te-a ajutat? Mami și prietena mea, Tu în ce clasă ești? pregătitoare. Ce prăjituri ați gătit? Niște prăjituri care trebuie să pun niște făină. Am făcut niște forme și cam atât. Au ieșit bune prăjiturile? Da. Mă numesc Maria și sunt în clasa 1. Cu ce te-ai prezentat tu? Cu un fel de prăjituri, dar mai mult niște biscuiți. Tu i-ai preparat? Cu un pic de ajutor de la mama. Eu mă numesc Ștefan Bereza și am făcut chil cu stafide și rahat. Ești în clasa? A 4-a, Și cine te-a învățat să gătești? mama și un prieten. Prietenii emisiunii ar vrea să facă un chec cu stafide și rahat? Ce le-ai spune? Întâi trebuie să separă albușul de gălbenuș, apoi trebuie să pună pe albuș făină, ulei și să-l facă cu mixerul. Punem și gălbenușurile, îl punem într-o tavă, punem stafidele și rahatul și puțină cacao și îl pune la copt. În afară de chec, mai știi să faci ceva? Da, mai știu să fac cartofi prăjiți, supă. Ce supă știi să faci? Ce să fac supă de perișoare, supă de cartofi. Supa mea preferată este supa de perișoare. Dar nu e complicat de făcut supa de perișoare? Nu, m-am obișnuit. Tu vrei să te faci bucătar? Nu. Cine Mă ești? numesc Rada și am făcut brioșe finlandeze. Trebuie să pui multe ingrediente. Ți-amintești câteva din ingredientele pe care tu le-ai pus acolo? Esență de rom, niște ciocolată și... nu mai țin minte. Pe mine mă cheamă Mădălina și am pregătit un tort tradițional. Avea un blat, prune tăiate și cremă pe deasupra. Crema am făcut-o din 2 ouă, cred că cu 2 căni de smântână și cu esență de vanilie. Te-a ajutat cineva? Chiar numai mama a prins cuptorul și în rest toate chestiile le-am făcut eu. Și am tăiat prunele, orice. Ce a însemnat pentru voi implicarea într-un asemenea proiect? Am învățat să gătesc, să lucrez aproape singură cu cuptorul și am învățat să întind blatul în tavă. Păi am învățat să tai fără să mă tai la degete, să pun blatul și să văd cum ar fi mirosul de gaz, dacă, Doamne fere, ceva se întâmplă. Să gătesc, să fac o mâncare bună și să o ajut pe mama la mâncare când are nevoie și să nu facă singură, că suntem 3 copii. Tu, de exemplu, cu ce poți să ajuți? Îi mai arunc resturile la gunoi, mai tai usturoiul. Nu ți-e frică de cuțit? Nu. Eu am învățat o rețetă nouă. Voi trebuia să pregătiți dulciuri din diferite țări. Tu ai pregătit din? Spania, Tu? Din Franța. Slovenia,
România. Din Letonia. Finlanda. Am învățat mai multe rețete de la diferiți colegi și mie mi-a plăcut foarte mult. Vă voi ține la curent și cu celelalte activități ce se vor desfășura pe parcursul derulării proiectului. Dacă intrați pe site-ul Radio Cluj și pe Facebook-ul emisiunii Sesam Deschide-te, puteți vedea fotografii de la Festivalul Internațional al Dulciurilor de Iarnă.